Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 29 mai 2023. Cum să fii binecuvântat la locul de muncă? Cei harnici se satură. Proverbele 13, versetul 4. După iscusință, o altă cheie pentru a avea succes în meseria ta este munca susținută. Biblia afirmă că leneșul dorește mult și totuși n-are nimic, dar cei harnici se satură. Proverbele 13, versetul 4. Întreabă orice angajator și îți va spune că cea mai mare provocare a lor este să găsească și să păstreze oameni pricepuți. Solomon ne mai spune că mâna celor harnici îmbogățește. Proverbele 10, versetul 4. A fi harnic înseamnă a fi disciplinat, motivat, atent, vrednic de încredere și capabil să duci la bun sfârșit ceea ce ai început. Și hărnicia este de neprețuit pentru că este greu de găsit. Vezi Proverbele 12, versetul 27. Biblia ne învață că șeful este responsabil să ofere un salariu corect pentru o zi de muncă, iar tu ești responsabil să-i oferi o muncă cinstită timp de o zi. Se spune că cineva s-a dus la un interviu pentru a se angaja și a fost întrebat dacă este o persoană responsabilă. El a răspuns: da, pentru că de fiecare dată când ceva se strica la locul meu de muncă precedent, șeful meu spunea că eu sunt responsabil. Serios vorbind, îți dorești să prosperi? Atunci ai grijă ca angajatorul tău să prospere. Munca susținută, nu politica și manipularea, reprezintă calea spre succes. Biblia afirmă că mâna celor harnici va stăpâni, dar mâna leneșă va plăti bir. Proverbele 12, versetul 24. În loc să caute modalități pentru a deveni mai buni, angajații leneși încearcă să dea vina pe șefi, pe metodele pe care trebuie să le folosească, pe colegii lor mai harnici. Acești oameni își doresc privilegiile de care se bucură alții, dar nu sunt dispuși să și muncească pentru a le obține. Am aflat deja că cei harnici se satură. Cei harnici dobândesc totul: satisfacția lucrului bine făcut, sentimentul propriei valori, reputația integrității, încrederea celorlalți, siguranța locului de muncă, profitul și promovarea. Iar dacă nu le primesc din partea șefului, ei vor auzi odată din partea lui Dumnezeu, cum citim în Matei 25, versetul 23, cel mai important mesaj: bine, rob bun și credincios.